După demontare, găsim tot felul de situații care s-au creat de-a lungul timpului și constatăm care este starea de fapt, pentru că înainte de demontare vedeam aici doar o pată neagră, nu știam sub acest scoci lipit de-a lungul vremii pe suprafața sticlei găsim ceva din componentele de sticlă originale sau nu găsim. Ei, acum la faza asta, încet, încet totul iese la iveală și putem observa cu ce avem de-a face și ce ne așteaptă. După ce aceste porțiuni le eliberăm, mai țin să menționez un fapt și anume să vorbesc câteva cuvinte despre bordura exterioară a vitraliilor, adică bordura acea subțire de sticlă care se află în jurul vitraliilor la marginea lor exterioară, ce de obicei este bazidită în perete sau prinsă în ramă. Atât în evul mediu cât și în perioadele care le urmează, vitraliile au fost obiecte destul de scumpe, au necesitat investiții serioase din partea comunității sau a bisericii. Când era pericol de război, ele au fost repede demontate, puse la adăpost și ferite de aceste evenimente, ca ulterior, pe vreme de pace, să fie remontate la locul lor. Ei, din cauza aceasta, de obicei, aceste borduri laterale, cum și în cazul nostru, când am demontat, se deteriorau. Deci acestea erau confecționate de obicei, și aici putem vedea. S-a și păstrat această tradiție până în mijlocul secolului 20. Dintr-o sticlă foarte, foarte nepretențioasă, foarte banală, foarte ușoară de schimbat. Deci, de regulă, înainte de montare, această bordură subțire de la marginea vitraliului a fost schimbat și atunci au fost montate în siguranță la locul lor. Deci asta explică faptul că aceste borduri sunt din sticle foarte banale, foarte comune. Deja următorul este deja o sticlă colorată, pictată, care a și rămas intactă și în cursul demontării și altor intervenții. Acum urmează faza în care acest panou care a fost demontat, a fost pus pe masă, adus la atelier. În primul rând vine copiat în două exemplare, vom vedea imediat cum, dar prima fază a acestui lucru va fi măsurarea dimensiunii ei. Asta va fi prima informație ce va fi notată pe aceste cartoane pe care vom copia desenul plumbului, lățimea și lungimea. Și urmează prima fază, vom măsura dimensiunea. Așezăm hârtia deasupra vitraliului. Unii dintre noi, dacă mai țin minte, când am fost copii și când peste o monedă puneam o hârtie mai subțire și cu partea cealaltă a creionului încet, încet copiam desenul și relieful ce se afla pe monedă. Exact același lucru vom face ca să putem imprima pe această coală de hârtie rețeaua șinei de plumb, adică nervura, desenul vitraliului, desenul ce face șina de plumb. Cu pastel cerat vom face această vremea vombei. Cu aceste mici, doar fixăm hârtia ca să nu se miște din loc în cursul acestei operațiuni. Această operație o vom face de 2 ori, adică vom face 2 exemplare din aceste hârtii. Pe una dintre exemplare va fi pusă sticla scoasă din șina de plumb și spălată, curățată, iar cealaltă coală va folosi când cele aflate pe cealaltă coală vor fi montate în șină de plumb nouă. Pe acest carton, după ce terminăm faza asta de copiere, vom nota părți lipsă sau ce constatăm în timpul examinării ei. Componentă crăpată, componentă lipsă. Pe ambele exemplare vor fi notate aceste informații. Tot aici, foarte important, că va fi notat, după un desen original al ansamblului, fereastra numărul și ochiul numărul. Asta este fereastra 1, ochiul numărul 5, adică panou vitrat numărul 5. Fiecare fereastră se compune din 5 panouri. Asta e fereastra 1 și mai avem fereastra 2. Fereastra 1, panoul 5. Ce avem pe masă, clipa de față. Avem toate informațiile notate. Această săgeată reprezintă
înălțimea la care pe o linie orizontală sunt cositorite bucățile de sârmă. Aici va fi o baghetă de rigidizare orizontală și va fi legată de vitraliu pentru stabilitatea ei. Aici vor fi cositorite urechiușele de sârmă care vor prinde această bară de rigidizare la această înălțime. Se vede din punctele acestea care conțin urme de sârmă. Și acestea vin desenate pe acest carton. Și acum urmează exemplarul 2, pe care vom nota tot aceste informații încă o dată.